Ce ziceți de o călătorie pe urmele corsarilor? Ei bine, astăzi vă invit să pornim împreună într-o aventură de neuitat din inima Normandiei până pe coasta Bretaniei. Vom porni din Honfleur, un orășel care arată ca o pictură impresionistă și despre care v-am vorbit anterior. Apropo, vă las un link în descriere. Apoi vom lăsa în urmă celebra silueta a Mont Saint-Michel ca un miraj între apă și cer. Ne vom opri la Cancale, paradisul stridiilor, pentru ca drumul să ne ducă în final către rafinata stațiune din Arles și ulterior către Saint-Malo, orașul corsarilor și al legendelor marinărești. Rămâneți alături de noi în această călătorie frumoasă, unde gastronomia și peisajele se împletesc într-o experiență pe care nu o veți uita. Haideți să pornim împreună la drum! Prima oprire pe traseul nostru a fost Honfleur, un orășel port celebru pentru farmecul său și pentru istoria lui bogată. Este locul de unde a plecat cel care a fondat orașul Quebec din Canada. Linkul îl veți găsi în descriere. Drumul ne poartă spre sud-vest, pe un drum care șerpuiește printre sate cu case din piatră, păstrate parcă din alte vremuri. Aici timpul pare să se scurgă mai lent, iar fiecare acoperiș de ardezie ascunde povești vechi de secole. Pe măsură ce înaintăm, priveliștea se schimbă și din depărtare începe să se contureze una dintre cele mai spectaculoase imagini ale Franței, Mont Saint-Michel. Zare să vedem Mont Saint-Michel ieșind din mare. Silueta sa se ridică din mare ca o viziune ireală, o fortăreață a cărei frumusețe te lasă fără cuvinte. Noi vizitasem deja Mont Saint-Michel cu altă ocazie, așa că de data aceasta ne-am mulțumit să-l vedem de la distanță. Dacă vreți să-l vizitați, cu siguranță merită, doar că ar trebui să evitați perioadele de vârf, pentru că este foarte aglomerat. După ce lăsăm în urmă acest loc de legendă, drumul ne duce mai departe către Cancale, micul oraș al pescarilor și paradisul stridiilor, unde marea aduce nu doar valuri, ci și gusturi unice. Cancale, acest mic oraș de coastă, a devenit faimos în întreaga lume pentru stridiile sale și e la doar câțiva kilometri de Mont Saint-Michel, acolo unde Bretania își dezvăluie farmecul marin. În acest golf cu ape limpezi se găsesc o mulțime de ferme de stridii. De aici pleacă zilnic tone de stridii către restaurantele din Paris și chiar și dincolo de granițele Franței. Se spune că încă de pe vremea regelui Ludovic al XIV-lea, stridiile de la Cancale ajungeau la curtea regală, devenind deliciul preferat al regelui Soare. Și apropo, stridiile pe care le-am degustat noi la piața din Saint-Malo proveneau tot de la una dintre fermele de la Cancale. Și vă spun, erau foarte bune, foarte proaspete.
asta. Am înțeles că nu putem, asta e prea mare pentru parcările obișnuite. Nici o mașină mică nu mai are loc. E bine, nu e chiar weekend, dar mă rog, început de weekend, driver de sezon, 1 august. Dacă nu e acum plin, atunci când? Frumos. Acolo, spre parc, e pietonal, nu putem intra. În centrul orașului găsești străduțe înguste cu case din piatră și cafenele unde localnicii savurează o viață tihnită. Cu părere de rău, nu putem opri pentru că nu găsim un loc de parcare. În orice caz, Pancal ne-a lăsat o impresie foarte frumoasă și dacă vom avea ocazia, cu siguranță vom reveni. Ne continuăm drumul spre Dinard și trecem pe baraj de la Rans, un baraj cu ecluză și pod care servește atât circulației rutiere cât și celei maritime. A fost construit la începutul anilor 60 și este o scurtătură de aproximativ 30 de kilometri față de ruta ocolitoare tradițională. Și ca fapt divers, a fost prima centrală de mare capacitate care produce energie pe baza mareei. Folosește diferențele de apă cauzate de maree pentru a genera electricitate. Ok. Așa, hai să descoperim Dinard. Dinard. Locul ăsta nu era pe Park Fortnite, nu? Nu era, erau mai jos. Da? Dacă mai jos erau ocupate, l-am găsit aici. Pe coasta de smarald a Bretaniei, acolo unde valurile Atlanticului se sparg de stânci spectaculoase și lumina se joacă în nuanțe greu de descris, se află Dinard. O stațiune cu un farmec aparte ce îmbină eleganța din Belle Époque cu energia oceanului. Ce fain e, vezi? Treci ca pe sub o umbrelă. Stațiunea și-a căpătat renumele în secolul al XIX-lea, când aristocrații britanici și francezi au început să vină aici pentru aer curat și pentru plajele întinse. Se spune că regina Victoria însăși aprecia această coastă, iar că nobilii englezi și-au construit aici vile spectaculoase, cu turnulețe și grădini luxuriante. Astăzi, Dinard are peste 400 de vile clasificate ca monumente istorice, o adevărată expoziție de arhitectură Belle Époque, în aer liber. O mulțime de englezi. Și doar ei sunt dincolo de canal, dar vezi? E un pic mai altfel clima aici. E relativ, nu? Și urâtul ăsta e relativ. Sunt și lucruri frumoase. Acolo, de la plajă în sus, suntem noi parcați, a? Uite, vezi, apa ajunge până aici, că e geamandura agățată la 1 metru de balustradă. Ce de bărci? Sute de bărci. Săptămâna viitoare, nu e săptămâna viitoare, e, ba da, pe 10 august, concurs de pescuit. Și fii atent, că știi că îți spuneam că sunt vaporașele care fac cursă între Dinard și Saint-Malo pe timpul verii, iulie-august.
de vineri până luni, deci în weekend, cum e acum, se circulă de la 8:30 seara până la 11 noaptea. Asta e extensia. Adică de la 8 dimineața până la 11 seara. Putem să trecem cu vaporașul dacă vrei. Sare apa. E altfel de turcoaz decât în Cipru sau în alte părți în Europa. E mai verzuie. Uite, și se vede până unde urcă marea, vezi? Stâlpii ăștia se vede verdeața și ruginea. Da, e de ceva timp aici. Uite, și roțile de la Peridochi s-au desumflat. Uite, zone interzise, vezi? Aici canal de navigație și alte zone interzise. Aha, da. Aha, de acolo merge, de la Dinar la San Malo. Următorul în 20 de minute. Uite, celălalt abia vine, vezi? Unul vine, unul plecă. Da, da, da. Acum am înțeles. Cum arăta Dinar în trecut. Când se facă faleză. Protejat de vânturi și oferind panoramă excepțională asupra râului Laras, cu digul, așa, a început plaja de acolo, plaja de Priurie. Iar vegetația de tip mediteranean a fost pusă în 1931 de un horticultor. Ea practic arăta altfel, dar a fost construită în 1931 și 2. Da, ăsta e mic orășelul. Aici este. Aici o să fie târgu. Aici sunt vilele protejate, nu mai știu câte am citit, că sunt 200-300 de vile care provin din perioada de glorie, când aristocrația britanică venea să-și construiască aici reședințe de vară. Uite aici câteva exemple de vile. O grămadă de italieni. Ia 10. Cred că ultima plecare e la 19 și 10. Deci mai bine arată. Da. Mergem până sus și apoi verificăm. Da. Și plecările pe alte insule sau călătorii pentru pescuit. Ja, er is een plekje, maar... Da, asta este același care pleacă până, are cursă până la 19:30. Ultima cursă. Așa.
Iar astea sunt plimbări pe mare. Nu e același. Ba da, uite, face și Dinar San Malo. Da, tot așa, sunt curse până la 7:40 ultima cursă. Deci trebuie să ne întoarcem la celălalt care pleacă până, are cursă până la 11 noaptea. Te gândești dacă chiar vrei să stai până la... Dar nici să rămâi aici la ultimul. Păi tocmai. Tot poate cu 8. Tocmai. Nu știu dacă... Hai să vedem. Deja este 4:20 până treci. 10 minute durează traversarea. Da, 10 minute. 4:30. Ar însemna 2 ore jumate. Cam puțin. Adică, nu știi ce găsești acolo și cât timp îți ia. Păi sigur că e de vizitat. Eu mai mult doar ca să fac plimbare. Așa că după aia o să mergem. A, mâine mergem cu mașina. Promenada nu se termină. Te vezi și aici cum e colgată mare. Da, ca să poată scoate bărcile. Și uite, noi suntem aici. Uite, noi suntem aici. Și încă mai urmează o grămadă de plajă. De coastă, nu de plajă. Uite pe ăștia mici. Ce pescari sunt ei. Oh. Îl prindem pe următor. Da. Ok, luăm următorul vaporaș spre San Malo. Da. E un pic vânt. E adânc aici. Ai, marea e în creștere. Nu, noi cu unul roșu o să mergem. Ăla e altceva. O fi făcut plimbări. Ei, nu rămânem aici pe mal. Să ne ia cineva. La fiecare 20 de minute.
Vedeți zidurile masive care se ridică deasupra oceanului? Ne aflăm la porțile orașului vechi din San Malo, cunoscut drept Intramuros. De secole, acest loc a fost martorul unor povești de aventură, comerț și război. Un oraș fortificat, ridicat pentru a înfrunta Atlanticul și pentru a proteja locuitorii de amenințările venite din larg. San Malo. Uite, vezi, intrarea e pe acolo. Am prins grupul ăsta de copii gălăgioși. Hai, lasă să intre. Se termină. Wow. Da, poți să te plimbi și pe ziduri. Oh, dar ce da lume! Și mâine o să fie și mai aglomerat, că mâine e sâmbătă. Da, asta e bine, e umbră. E mai cald decât dincolo la Dinal. Ok, o luăm la picior atunci. Să explorăm. Originea orașului San Malo datează din Evul Mediu, când negustorii și marinarii au început să ridice primele fortificații pe această peninsulă stâncoasă. Poziția era ideală, un promontoriu înconjurat de apă care oferea adăpost și în același timp era un punct strategic pentru controlul comerțului maritim. Mont Saint-Michel peste tot, vedeta regiunii. Panini. Panini. Pizza, dacă vrei o pizza. Da, arăta bine pizza. Urmărește mirosul. Ia să vedem. Păi pe aici o să venim. O să ne dăm cu roata. Să vedem ceva bun. Tatuaje cu henna. Deci și încolo e faină strada, vezi? Doamne, dar ce vacarm! Ce vacarm! Dulciurile tradiționale din regiune. Un pic mai liniște, nu mai atâta aglomerație. Dar fiecare stradă are câte o creperie, o clătitărie. Uite, aici sunt scoici.
cred că o stridie e 5 euro. Aici sunt 10 euro, nu știu ce, kilogramul. Kilogramul, acolo erau 7 sau chiar ăstea mici erau 5. Da. Zidurile de 2 km înconjoară complet partea veche a orașului, iar de pe bastioane se deschid panorame spectaculoase ale oceanului și ale insulelor fortificate din jur. Plimbându-te astăzi pe străzile înguste din Intramuros cu clădiri din granit și piețe pavate, este ușor să-ți imaginezi agitația de altădată, marinari încercând mărfuri exotice, negustori discutând în piețe, taverne pline de viață, dar și tunurile pregătite să apere orașul. Am vrut să vedem orașul de sus și să vi-l arătăm și vouă. Și așa că am ridicat drona, dar n-am reușit să o ținem prea mult în aer pentru că au atacat-o imediat pe scăruși. Un mod original de a descoperi San Malo, Intramuros, e să urci în trenulețul turistic care șerpuiește prin orașul vechi, în timp ce te lași purtat pe străduțele pavate și printre clădirile de granit, asculți poveștile corsarilor și o mică lecție de istorie oferită audio. So, without further ado, prepare aboard the city of the Corsairs. Commençons notre voyage par l'entrée principale de la citadelle, la Porte Saint-Vincent. Let's start our trip at the main entrance to the citadel, St. Vincent's Gate. Sur la gauche du train, on aperçoit deux arcades. On the left of the train, you can see two arches. Celle de gauche représente les armes de Saint-Malo. The one on the left represents the Saint-Malo coat of arms. Celle de droite symbolise les armes de la Bretagne. The right one symbolizes the arms of Brittany. L'entrée dans la cité corsaire se fait par une arcade principale composée de 4 rues en distinct. We enter the city Corsair via the main thoroughfare, consisting of 4 streets with distinct names. Traseul durează aproximativ jumătate de oră și trece pe lângă cele mai importante repere: catedrala, piețe animate, bastioane sau zidurile medievale. Este o experiență relaxantă și ideală pentru a înțelege istoria orașului înainte de a-l explora pas cu pas. Așa aflăm despre istoria orașului și ea are pagini dramatice legate de cel de-al doilea război mondial, când orașul a fost ocupat de trupele germane care au fortificat zidurile și insulele din jur. În august 1944, San Malo a fost bombardat intens de trupele aliate și aproape 80% din orașul vechi a fost distrus, transformat într-un câmp de ruine fumegânde. Și totuși, locuitorii au avut curajul și determinarea de a-l reconstrui, piatră cu piatră. Pe traseul trenulețului, privirea îți va fi atrasă imediat de silueta impunătoare a unei corăbii cu 3 catarge, Étoile du Roi.
Această navă spectaculoasă este o replică fidelă a unei fregate corsare din secolul al XVIII-lea. Și dacă vrei să afli mai multe despre ea, îți las un link în descriere. Avem un clip dedicat ei. Dacă v-a plăcut această călătorie prin nordul Franței și poveștile cu ziduri, corsari și corăbii celebre, nu uitați să ne lăsați un comentariu și să ne spuneți ce v-a plăcut cel mai mult. Apăsați butonul de abonare și activați clopoțelul ca să nu ratați următoarele aventuri prin locurile cele mai frumoase din Europa. Vă așteptăm și data viitoare cu o nouă destinație plină de istorie și magie. Mersi!